Ray Group, cu ce poate veni în ajutorul viitorilor antreprenori? Compania noastră oferă parte de consultanță. Încă de la început sfătuim clienții legat de partea de semnătură, îi ajutăm pentru partea de completarea formularului, pentru partea de înscriere la curs, oferim consultanță pe partea de business pentru oferirea soluției potrivite pentru activitatea lui. Încercăm să-l ghidăm legat de partea de achiziție de echipamente, cum să gândească ce ar trebui să-și achiziționeze ca să fie și conform ghidului, să poată să obțină punctajul cel mai mare. Practic încercăm să maximizăm șansele fiecărui client, după care ne ocupăm de partea de scriere, de punere de proiect și cel mai important partea de implementare de proiect, care e cea mai complicată. Majoritatea firmelor de consultanță care scriu pe Starta fac doar partea de scriere și de punere de proiect, ceea ce e un aspect foarte important. Oamenii trebuie să fie atenți în momentul în care selectează firma și ce oferă, pentru că implementarea este, să zic așa, cea mai complicată.